Salutare și bine am găsit la al doilea episod de promovare. Astăzi să promovăm pe Max și punct. Adică pe Max. Pentru că el are mai multe canale. O să începem cu ultima postare. Reacția mea la vechile videoclipuri. Așa sunt. Salutare toată lumea, eu sunt Max, iar astăzi revin cu un nou vlog. Și pentru că am trecut aproape 3 ani de când am început canalul ăsta de YouTube, m-am gândit că ar fi foarte șmecher să vedeți propria mea reacție la propriile mele videoclipuri mai vechi. Adică la clipurile pe care le făceam acum 2 ani și ceva. Probabil o să fiu foarte uimiți de ceea ce o să văd, pentru că nu m-am uitat de foarte mult timp la unul dintre vlogurile mele vechi și în momentul în care m-am uitat acum un an sau ceva de genul ăsta, eram foarte șocat de cât de slab și cât de penibil erau. Așa că hai să vedem reacția la vechile mele clipuri și să vedem ce o să iasă. Am de gând să încep cu primul meu videoclip pe care l-am postat vreodată, se numește 15 lucruri de care nu-ți pasă despre mine și sincer pe vremea aia când îl postasem era ceva de genul gata, am dat lovitura, cel mai bun clip de pe YouTube-ul românesc, însă hai să vedem ce părere am acum despre el. Nu sunt pregătit, dar să sperăm că nu o să fie prea rău. Nu mă cunoști, nu? Și probabil nici nu vrei să mă cunoști. Chiar n-aș vrea, sincer. 15 lucruri despre mine de care ție nu-ți pasă. Sunt băiat. Deci pe vremea aia era moda asta cu mimurile. Puneam prostii de genul ăla cu Megusta, cu Trollface. Probabil vă amintiți unii dintre voi. Și le foloseam, frate, în exces. Și în vloguri, văd. Ceea ce nu știi tu și nu-ți pasă, desigur că nu-ți pasă, este că nu-mi place foarte mult școala. Nu are mai scrie mult. Bă, n-am ce să zic, e un clip destul de reușit pentru vremea aia, însă pur și simplu nici măcar nu eram un actor bun. Dacă vedeți aici, foloseam accentul meu de ardelean la maxim. Nu vreau acasă, vreau acasă. Mă scuzați. Cred că mi-a ajuns cu clipul ăsta, sincer. E un clip decent, însă sincer nu m-aș mai uita acum o dată la el dacă l-ar fi pus alt YouTuber și ar fi ceva de genul similar. Avem aici al 3-lea episod al meu de provocări din seria de provocări nebune pe care ați apreciat-o foarte mult și inclusiv eu o apreciam foarte mult pentru că stăteam o zi întreagă la filmări să filmez un episod de provocări și când ajungeam, frate, în casă eram foarte mândru de mine că am reușit să filmez provocările și chestii de genul ăsta. Pe vremea aia mi se părea chiar tare, însă pe vremea asta sunt sigur că mi s-ar părea penibil să mai fac aceleași lucruri pe care le-am făcut atunci și am încercat să filmez provocări zilele trecute dacă vă interesează și sincer am șters tot pentru că pur și simplu nu știu, erau prea aiurea și nu mi-a plăcut deloc. Poate totuși o să mai încercăm să filmăm niște provocări pe viitor. Hai să vedem ce avem aici. Deoarece toți ați cerut, astăzi o să facem un episod cu provocări nebune nou. Deci vocea mea, frate, era total diferită, pur și simplu parcă nu mai era aceeași persoană. Nu vă supărați, ce da? Mulțumesc, mașina cu timpul mi-a funcționat. Doamne, deci nu știu dacă mă știți acum cum arăt, de fapt mă puteți vedea acum cum arăt, dar bă, frate, eram copil mic, rău de tot. Aveți pâine la 2,50. Pâine la 2,50, da. Și cât costă? Cât costă? Bă, mă bucur sincer că vânzătoarea sau tipa care vindea pâine acolo, nu știu exact ce era, mă bucur că s-a amuzat și ea, pentru că altfel probabil era foarte ciudat, da. Gândiți-vă că eu n-am mai mers la brutăria aia de atunci, pentru că pur și simplu mi-e rușine să mai merg acolo, deși au trecut aproape 3 ani. O să avem acum prima mea colaborare de pe YouTube, e o colaborare cu provocarea accentelor, un clip făcut cu un vlogger din Cluj care acum nu mai face vloguri, însă asta nu contează. Și sincer sunt curios de cum arăta pe vremea aia o colaborare de a mea. Știu că eram foarte nepregătit, m-am dus pur și simplu, am luat autobuzul, m-am dus în Cluj, aveam o freză de mă doare sufletul să mă uit, dar hai să vedem totuși. Salut, eu sunt Maxim Ioan și sunt cu vlogul Smart TV și astăzi facem provocarea accentelor. Avem niște foi cu denumiri și pe spate cu o cifră fiecare și avem aici niște cifre din care să nu fac numărul respectiv și trebuie să numărăm. Sincer, nici măcar nu vreau să mă uit la mai mult din videoclipul ăsta. Chiar nu vreau să mă uit la mai mult. Avem acum un clip random pe care l-am luat, se numește Oamenii fac lucruri ciudate și eu că am muncit destul de mult la clipul ăsta, am făcut și un scenariu, deci cred că e un clip destul de decent, dar hai să vedem despre ce e vorba. Sunt lucruri pe care majoritatea le faci
facem, la care chiar nu găsesc nicio explicație de ce. Da, cum vă ziceam, am început iară cu o chestie așa random, nu m-am prezentat, n-am zis nimic, n-am făcut intro. Atunci când cineva ne trimite un mesaj, iar noi ignorăm din cauza că nu avem chef să răspundem, probabil, când accidental trimitem unei persoane. Nu știu, pur și simplu nu pot să-mi accept vocea mea din trecut. Adică aveam o voce foarte enervantă, frate. Ultimul video pe care o să-l vizionăm astăzi e un video pe care pur și simplu îl urăsc. E cel mai prost video de pe tot canalul meu de YouTube. Se numește Cumperi nepoți Maxim 6. Deci încă după titlu vă puteți da seama că e un clip extrem de bun. Glumesc, e cel mai prost video. Calitatea video era foarte proastă, lumina era foarte proastă. Nu sunt deloc mândru cu clipul ăsta și dacă mă uit la tot, probabil o să-l șterg. Așa că nu o să mă uit la tot, mă uit la o mică parte din el și să sperăm că nu o să fie prea rău. Dacă vezi clipul ăsta, ești cu siguranță consumator de internet, poate și internet, poate și radio și mereu dai acolo de reclame. Și tot făceam așa. Dar de data asta o reclamă exagerată și Nu știu dacă vedeți, dar făceam ceva de genul. Deci pe bune, așa făceam tot clipul. Hai să vă mai arăt o dată, pentru că nu știu dacă vă dați seama. Clipul ăsta ești cu siguranță consumator de internet, poate și Ceva în genul, poate și radio. Probabil eu făceam cu mâinile ceva în genul. Dacă ești consumator de internet, poate și radio. Dar nu se vedeau mâinile și arată totul foarte ciudat. Foarte stupide. Dar de data asta o reclamă exagerată și a început să apară peste tot. Probabil știți când erau vremurile alea în care reclama aia cu Mercator sau cum se numea site-ul ăla apărea peste tot. Ei bine, da, am zis să fac și eu pe vremea aia un vlog despre chestia asta. PewDiePie. Nici măcar nu se vede că e PewDiePie acolo. Ok, știu că aici voiam să fac eu să fie reclama aia, gen dau pe un clip de-a lui PewDiePie și îmi bag o reclamă, însă n-am reușit să fac chestia asta, să-mi bage automat reclama, așa că a trebuit să schimb cadrul și sincer a fost foarte ciudată schimbarea asta, dar cred că a fost decentă, s-a înțeles ideea. Cum i-am întors eu acolo fața, eram ceva gen filmează? Hai să mă întorc să văd dacă filmează, deși nu și-a dat nimeni seama. Ok, clipul ăsta sincer cred că e cel mai prost de pe canalul meu de YouTube, scenariu foarte prost, am jucat rolul ăla foarte prost, pur și simplu se vedea că nu sunt deloc priceput în actorie sau ceva, nu că acum aș fi foarte priceput, însă după părerea mea e mult mai bine decât în trecut. Deci cam asta a fost reacția mea când m-am uitat la vechile mele clipuri, nu știu voi, însă eu... Altul de lui Max. Mai scurt, cu un vacheu curat încă să începem. Cred că a venit momentul să fac curat în cameră. Bun, deci hai să mă apuc să fac curat, dar... Stai, nu poți să faci curat în cameră fără muzică, nu? Nu cred. S-a blocat. Nu mișcă-te, mă. Hai mă, mai repede că vine partea mișto. Max, tu nu faci curat? Da. Termină o dată prostiile și apucă-te de fugurat. Camera asta arată ca un dezastru. Cred că o să mă mai gândesc la ideea de a te da spre adopție. Bine, mă apuc acum. A început ca un film. Nu pot fac curat în cameră. Știi, aș veni, dar
pot. Fac curat în cameră. Oh my god. Oh, nu mai repede. O stați puțin. Da, acum merge. Oh, ce drăguț. Ce? Mi foame. Nu ești capabil de nimic. De nimic. Nimic n-ai făcut până acum. Dacă vrei, pot să-ți fac eu curat în cameră. Adică stai să faci tu curat prin cameră și să-mi aranjezi toate lucrurile de pe aici? Nu, lasă, o să mă apuc acum să fac. Acum că tot e curat, cred că pot să doar. Ce te rog, Mina? Eu cred că ceva de așa, doarme pe telefon. Ăla. E frate. Dacă vă dau cu această promovare, nu uitați să dați cât mai multe like-uri. Asta mă motivează pe mine să continui seria de promovări. Cam atât cu această promovare. Pa, pa!